și 5 ani garanție la televizoarele Smart Panasonic din gama 2015. În plus, televizorul LED High Definition Panasonic, diagonala 81 de centimetri și reducere 300 de lei, este acum la numai 1099,9 lei. Altex, cel mai mic preț din România. Dacă găsești în altă parte mai ieftin, primești de 2 ori diferența. Detalii în magazine și pe altex.ro. Afecțiunile intime au cel mai adesea cauze bacteriene sau fungice și multe femei se confruntă cu astfel de probleme. Simptomele neplăcute ale unei infecții sunt de obicei mâncărime, usturime și miros neplăcut. Zenela Med calmează toate aceste simptome. Cu formula sa inovativă, Zenela Med ajută la combaterea afecțiunilor intime, indiferent de cauzele lor. Zenela Med este acum disponibil în farmacii. Zenela Med, pentru siguranța intimității tale. Mâine, dacă ai pe lângă dubla norocoasă cartoane roșii plus portocalii și cartonul tricolor, valabil la ediția specială din 25 octombrie și te numeri printre norocoșii sunați la premiile telefonice, poți câștiga suplimentar un autoturism Dacia Logan. Joacă-ți șansa la Super Bingo Metropolis. Câștigi pe bune. Mâine, de la 4:15 după amiaza, doar la Antena 1. Membrii comisiei au dat de veste că... Vești bune pentru nasurile înfundate. Aquamed de la Dr.